Draga noastră, Alina. Vorbește nume propriu. Ce vrei să ne faci? Nu, că Alina e pe hol. Dar nu o să știi niciodată. Te vezi foarte bine, nu mai în fața lumii. Lume! Hai. Gata? La mulți ani, pui, sănătoasă, fericită, să ai parte absolut tot ceea ce-ți dorești. Mă bucur mult că ai ajuns la universitate unde ți-ai dorit și îți doresc multă baftă acolo și sper tare, tare mult să ținem legătura. Nu știu, mă bucur că faci parte din familia mea de cupui și te pup și îți urez tot ce mai bun. Zi la mulți ani, Alina. La mulți ani, Alina. Încă o dată. La mulți ani, Alina. Mai cumva, mai vioi, mai agresă. La mulți ani, Alina. Să știi că sunt foarte, foarte fericit pentru că vine ziua ta. Pentru că după ziua ta e ziua mea. Și da, ești o colegă foarte bună și te apreciez foarte mult și are o personalitate foarte unică, pe care cred că o să țin minte mult, mult timp. Și ești așa un exemplu de energie și amuzament și o grămadă de chestii combinate așa într-o chestie mică și drăguță. Sper să fii fericită și să ai parte de tot ce-ți dorești și chiar dacă te duci în America și o să fii acolo înconjurat de americani și o să se uite ca la o navă spațială la tine, să nu ne uiți și nu uita că mi-ai promis că mă iei și pe mine într-o vacanță acolo, deci da. Gata? Da. Bine, asta? Îți ură multă sănătate. Fericire. S-au auzit pic de ligări? Să rămâi bine. Hai spune. La mulți ani, Alina, multă sănătate, fericire și tot ce-ți dorești tu să devină realitate. Sper să ajungi în America și să devii un psiholog de succes. Nu, psiholog de... Ai grijă ce faci acum că ești major, pentru că știm că este o vârstă destul de importantă și trebuie să ai grijă să fii responsabilă și să ai grijă ce spui. Pentru că poate fi folosit împotriva ta. Deci, ai grijă. La mulți ani! Aveți un treiu. Dragă mea, Alina, care să nu mai ajut bine, să ai grijă de mine în America, să vii la noi, știi tu, Des! la fel de drăguț, la asta totdeauna. Ești cea mai blondă mamă și sunt foarte mult la tine și să ai grijă de tine și îți doresc numai fericire și nu știu ce să-ți mai spun. Sănătate! Ce? Sănătate! Sănătate, da. Bun, la mulți ani! Nu, odilo. Deci, 1, 2, 3 și... La mulți ani, Alina. La mulți ani, Alina, să fii Sănătoasă. fericită, Și nu perversă cum sunt eu după 18 ani. fericită, bucuroasă, lasă-mă să... La mulți Tu ani! vă La certați? mulți ani, Alina, să nu fiu o perversă ca mine, deci să nu ajungeți în situația mea după 18 ani și să și poate de uita mintea. Să rămâi aceeași drăguță și agitată ca din totdeauna și mult succes. Da, succes! La mulți ani! La mulți ani! La mulți ani. Ziceți la mulți ani, Alinei. La mulți ani, Alina! Alina să fii sănătoasă! Happy birthday! Ajuns la fel de Happy birthday! Forța USA! Barack Obama! La fel de faimoasă ca Halep te vreau! Hai, Obama! Mamă, dar ce tineri. Eu nu vreau să zic la mulți ani, că mâine fac. Dar filmez? Da. La mulți ani, Alina! Te pupăm! Și... Da, te pupăm! Mă filmezi? La mulți ani, Alina, votați Claus Iohannis. Gata, asta e tot ce am vrut să spun. Blondie. Asta e pentru Alina, nu? Da. Zi la mulți ani, te rog frumos. Nu. Asta este Florin, colegul tău. Mai nu știu, chiar nu știu ce să nu m-am gândit acasă ce să spun.
Trebuia să ani, faci Alina, și compunere. atât. Dar trebuia să mă anunțați. Îmi pare rău. Știu că ai agenda ocupată, n-ai timp de Alina. Corect. Știu. Gata? Chiar filmezi? Da, măi. Da. Aoleu, la mulți ani, Alina. Îți doresc. Ce? Alina! Anda. Alina, blondina. Da, te-am mai filmat odată. Ești obligat. Și Eric. Nu, lasă-mă, te rog. Am zi doar la mulți ani. Deja ești filmat. La mulți ani, Alina! De ce? Tu încă nu ai vârsta legală pentru vârstă. După 74. Mă mai puneți mult în mână? Da, pentru că vorbesc eu final. Asta este banca lui Florin, iar asta se numește răzbunare. Săracul Florin, o să vadă și el filmulețul ăsta. It might seem crazy what I'm about to say. Sunshine, she's here, you can take a break. I'm a hot air balloon that could go to space. With the air, like I don't care, baby, by the way. Because I'm happy. Clap along if you feel like a room without a roof. Because I'm happy. Clap along if you feel like happiness is the truth. Because I'm happy. Clap along if you know what happiness is to you. Because I'm happy. Clap along if you feel like that's what you want to do. Here come bad news, talking this and that. Well, give me all you got and don't hold it back. Well, I should probably warn you, I'll be just fine. No offense to you, don't waste your time. Here's why. Because I'm happy. Clap along if you feel like a room without a roof. Because I'm happy. Clap along if you feel like happiness is the truth. Because I'm happy. Clap along if you know what happiness is to you. Because I'm happy. Clap along if you feel like that's what you want to do. Bring me down, can't none bring me down. Your love is too high. Bring me down, can't none bring me down. I said, bring me down, can't none bring me down. Your love is too high. Bring me down, can't none bring me down. I said, clap along if you feel like a room without a roof. Clap along if you feel like happiness is the truth. Clap along if you know what happiness is to you. Clap along if you feel like that's what you want to do. Clap along if you feel like a room without a roof. Clap along if you feel like happiness is the truth. Clap along if you know what happiness is to you. Clap along if you feel like that's what you want to do. Bring me down, can't none bring me down. Your love is too high. Bring me down, can't none bring me down. I said, 'cause I'm